Primăria Sectorului 1, prin Centrul Cultural al Sectorului 1, vă invită în perioada 18 septembrie-18 octombrie la Film în Sectorul 1. Timp de 5 săptămâni, în zilele de vineri, sâmbătă și duminică, începând cu orele 19:30, vom viziona împreună filme ale producției cinematografice europene. Periplul cinematografic în Sectorul 1 se încheie cu producțiile caselor de film franceze, în weekendul 16-18 octombrie. În amabilitatea Institutului Cultural Francez, vom avea ocazia să vizionăm filmul de animație Le Grand Méchant Renard, regia Benjamin René și Patrick Imbert, vineri 16 octombrie. Sâmbătă, 17 octombrie, Petit Paysan, regia Hubert Charuel. Și duminică, 18 octombrie, capodopera lui Jean Renoir, French Cancan. Așadar, începând cu orele 19:30, vă așteptăm în Parcul Chiselev la Film în Sectorul 1.